despre ajutorul care vine din Uniunea Europeană. Am auzit. Și ce părere aveți? De ce părere avem? Să ajungă finanțele la persoanele care au nevoie, nu în altă parte. Asta e părerea noastră. Știți că au fost ajutori precum 71 de exporturi merg în Uniunea Europeană, calculatoare, cazane cu biomasă pentru multe școli din Republica Moldova, panouri solari, piloni de lumină, apeducte, apă potabilă, 700 de kilometri de drumuri reabilitate au fost în toată Moldova, la fel și 40 de spitale construite și renovate, la fel 895.000 de compensații la gaz și energie în orașe, 12 locomotive donate pentru căile ferate și 6.000 de întreprinderi mici și mijlocii susținute și la fel oferite multe locuri de muncă. Avem o scrisoare în care mulțumim pentru aceste ajutoare Uniunii Europene și cerem în continuare asistență adică lupta cu corupția și birocrația, ca să ajungă ajutoarele... Mai puțin ce să faci în comportamentul ăsta. Da, ca să ajungă mai repede în sate ajutoarele, pentru că din cauza corupției și birocrației, multe ajutoare oamenii nici nu știu despre ele și poate nici nu ajung. Investiții pentru a crea locuri de muncă, mai ales în sate, pentru că oamenii pleacă peste hotare ca să găsească un loc de muncă mai bine plătit și lasă satele pusteite. Infrastructura să fie dezvoltată, drumuri, apă trasă, canalizare, pentru că la fel, în multe sate lipsesc aceste lucruri. Avem, canalizarea lipsește, drumurile, le-ați văzut. Da. Ajutor cu pensii, sănătate publică, combustibile pentru bătrâni, pentru că la fel, în multe sondaje am aflat că mulți bătrâni spun că ultimii bani dau pe medicamente, dar timp de iarnă este foarte greu să întreții casa, să fie cald. Foarte corect, ei au nevoie de ajutorul ăsta, nici nu se discută la asta. Da, și sunt și chiar și tineri care au nevoie de acest ajutor. Dacă știți, în România sunt de 2-3 ori mai mari și salariile și pensiile și oamenii... Suntem informați. Da, oamenii cât de cât trăiesc mult mai bine decât la noi. Se descurcă altfel. La noi oamenii bătrânii sunt lăsați uitați de soartă. Din păcate muncesc și astăzi pentru a-și existența. Supraviețuiesc. Da. Noi toți doar supraviețuim, noi nimeni nu trăim decent. Noi nimeni, fiindcă nu ajung salariile, nu ajung bani. Noi nu mai suntem îndestulați ca să-ți poți permite, eu nu spun de alte lucruri, dar strictul necesar, doar noi atâta trăim, de strictul necesar. Și când te-ai uitat că salariul noi, cu toate că acolo e în 5-6 mii de lei, dai să nu-i salariu. Aici faci, nu am copii la întreținere, nu am nimic, nu ajunge. Nu ajunge. Asta e. Noi când ne mai descurcăm, dau un biet bătrân care stă și întinde mânuța pentru un 10 bănuți ca să-și poată cumpăra o pâine. Da, foarte. Dar aș vrea să vă mai adresez întrebare dacă ați auzit despre recensământ. Da, sigur, este o fetiță de la noi care o să fie recensământ. Da. Și dacă știți, o să întrebe la fel despre etnie, despre limba care vorbim și dumneavoastră ce ați răspunde la această întrebare? Eu aș răspunde la asta întrebare că cum am vorbit limba moldovenească, română nu contează, cum am vorbit graiul nostru, aici stai, suntem în țara noastră, suntem pe pământul nostru și nu mă interesează rusul dacă a venit, lasă să stimeze lumea, unde a venit, nu-i alungă nimeni, stimează lumea, când a venit un vecin în ospiție, l-ai tratat cum ai putut tu. Noi îi tratăm, la să stimezi și ei au. Sunt multe cazuri când oamenii care vorbesc în limba rusă, chiar trăind, înțeleg, oamenii mai vârstnici nu au avut de unde să învețe limba română, dar oamenii mai tinerii care știu limba rusă doar și nici nu știu să spui un bună ziua în limba română, chiar e foarte... Da, și îmi cer scuze, a nostru moldovan când pleacă în străinătate, cineva e limba, are cineva grijă ce limbă, în ce țară trăiești, învață limba. Așa și la noi trebuie să fie. Stimează țara care te-a primit, care îți dă o bucată de pâine, îți dă un pat de dormit, fii bun și realizează unde ești. Ați fi de acord cu această scrisoare pentru a o trimite în Uniunea Europeană? Sigur. Mulțumim frumos.